Haideți să începem. Am întins materialul bine. Eu o să fac fețele din materialul ăsta cu lubeniță și spații îl fac din material simplu. O să întorc pantalonii pe dos. Isa. Și o să bag un picior în altul. Așa. Mi-așez. Și uitați tiparul feței. Pune cu fața în jos. Aici trebuie să vină drept. Jos la bază, se vede? Se vede. Jos la bază să vină drept și betelia dreaptă. Pe orizontal. Iar acum o să creionez după de lateralul ăsta. Isa! Și eu te iubesc, mami. Fă puțină liniște. Așa. Aici. Spatele este mai larg, dar fața eu o simt la mână întinsă de desubt. Și aici. Mi-așez. Așa. Iar acum când scot răscroitura, vreau tot să-mi facă betelia. Ups. Am făcut la spate. Uitați așa. Facem așa. Și răscroitura la față cel puțin se vede foarte bine. Este o... Se vede acolo. Așa. E o răscroitură foarte mică, în cazul ei. În cazul pantalonilor ăsta. Acum să vedem dacă ne bate cu ce am măsurat înainte. Interior 47, lateral, dacă aici ar fi,
64. Aici sus 18 și aici 19. 18, 19. Aici am 1 centimetru mai puțin, eu mai măresc 1 centimetru și numai bine atunci îmi dă și asta un pic mai mare. Și mă duc pierdut până aici 11,5, 12, da. Mă duc pierdut până pe la genunchi. Să zicem că poate acolo m-a furat puțin. Nu știu cât vedeți tiparul, dar eu o să îl și vi-l arăt după. Așa arată tiparul meu. Se rotește, deci aici am dat drept. Aici mi se ridică cu 1 centimetru cu jumătate de centimetru pe laterale. Așa. Ce trebuie să știți despre fața pantalonului? Aici, în general, se face drept. Latura asta, în general, este dreaptă, ca să nu duceți așa. Deci așa, numai la persoanele care au o burtă foarte mare se duce și așa. În general este dreaptă, dar în cazuri particulare poate să fie și așa și așa. Răscroitura diferă în funcție de cât de mare este omul sau de mic. Aici răscroitura cum o facem și tot timpul este cumva rotundă. Aici, până jos, eu zic că la pantalonii sport și n-am acum să pun chiar liniar, să văd dacă are un pic scobitură sau nu, ăsta pare că are. Aici este un pic ca scobitură în interior, în general au scobitură în interior. Ăsta văd că nu are pe laterală. Și aici s-a și dus croiul un pic, cum e și ăsta în talie, n-are talia dreaptă, are talia așa un pic ridicată, ce se ia pe șolduri. La sport nu cred că e obligatoriu. Așa au fost tiparul ăsta făcut, aproximativ. Fața și acum să dăm semnul unde vin buzunarele. Buzunarul este de 11 cm. Dacă îl fac așa, la 16 cm, 3. Ups, 16 cm. Odată am aici 16, odată am aici 3. Deci din punctul ăsta se duce până vedeți ce fac aici? Și am de aici până în betelie 4, eu calculez unul în afară, rezerva. Și aici 6, 7, trebuie să iau măsura până în mijlocul fermului. 4, nu 3. 4. Cât am zis? 7 odată. 7 aici. Sau cum am luat? Nu. Ei, m-am păcălit. 1, 4 și cu 7. Deci odată aici am 4. Să văd. Și aici am 7. Din punctul ăsta până în punctul ăsta îmi vine aici îmi vine fermoarul. Drept, pentru că acolo oricum nu o să ne... Vă uitați în partea de jos, tot timpul, motivul drept, cum vine drept. Pentru că spatele în sus vine oblig la talie.
scroitură. Acum, așa, frumos, cred că cam așa. Laterală. Încă în camera, încă sunt în camera. Așa. Și aici, în pantalon, așa în jos. Ups. Sfârșim după aia. Cam așa ceva. Să vedem. Patruzeci și opt. Niciun dar. 61, 64. Vedeți aici ceva? M-a păcălit. O fetiță care se agită pe lângă mine. 27, 30. Și am măcar o lungime. Și aici cât am? 17. Îmi trebuie 19. Mai pun o dată să văd unde m-am păcălit. Sigur a strâns elasticul. Unde? Mami. Deci. Am impresia că așa bine. Uite și voi că e, nu știu cum să vă explic, dar se cere într-un fel anume. Să vedem la lateralul ăsta aici. Ce am greșit? Începem de aici. Așa. Aici. Mă trebuie să fiu un pic mai aproape de adevăr. Deci mi-mi trece aici 4 laterala. Și 4 și aici am dat 19 jumate. 19. Și aici 28. Și 9. Nici ca mine, nici ca ei. Douăzeci opt. Acum eu mă gândesc unde să-i pun un centimetru.
totuși când îl pun, așa, mi se așează, când îl pun așa, nu se mai așează, tot până acolo mă duc. Pun 1 centimetru, am pus puțin și în... Deci o să trec în linia asta de mijloc. Am pus puțin și la tur și puțin și în sus, aici către talie. Vedeți aici? Deci dacă pun drept spatele, tot așa are aici un pic o răscroitură, aici un pic o răscroitură, pe pulpă între genunchi și șold. Și între genunchi și răscroitură se face mai așa. Dar ce... Fiți atenți cât are asta de ridicat turul, de înalt. De-aia se așeza altfel pe fetiță. Și atunci îi lasă o multă lejeritate la spate. Copiii, în general, nu e atât de ridicat la oameni. La adulți, des linia, cât e aici ridicată, doamne? 4 cm. 1, 2, 3 jumate. La adulți cam 1 jumate, 2, depinde cum are și scobitura în spate. Dar aici în spate, către tur, nu vine niciodată drept, pentru că dacă îl tai drept, atunci când te pui jos, se vede fundul. Și de-aia trebuie ridicat așa un pic, în funcție tot de conformația omului, cât de mare este. Eu înainte foloseam 1,5 la mine, dar acum cred că ar trebui vreo 2 jumate să pun. Betelia dreaptă la al meu, sunt betelii care nu sunt drepte, uitați-vă cum sunt făcute și alea. Tăiați după... După ea, acum e făcută. Imposibil dacă vă luați niște măsurători și imposibil să nu vă iese. Deci ăsta este tiparul. Haideți că nu este greu. Luați cu centimetru, vedeți fiecare ce, unde e răscroit, cât de răscroit. Și mai fură și la cretă un pic. Mai în cusături un pic. Dar putem să imităm modele fără să desfacem. Sunt curioasă la gata să văd cum se așează ăștia și cum se așează celălalt. Până data viitoare. V-am pupat și vă aștept pe grup cu nelămuriri. Despre ce... Să văd cum cât o să tai la montaj din ce am vorbit pe aici. Și dacă aveți nelămuriri, vă răspund cu mare drag pe grup.